Salut! Bine v-am regăsit la un nou episod aici cu PS5-ul. O să mai facem videoclipuri și cu alte jocuri. Bun. Dar nu știu, am avut eu o plăcere de a juca un Rivals cu voi. Și jucăm și scopul e să facem așa că mă gândesc. Să facem 3 win-uri. Nu știu, până eu stau cu voi aici până una alta. Dacă vreți să mă ajutați ca să fac mult mai multe like-uri, subscribe-uri, dați și voi acolo un subscribe, un like, share, toate chestiile. Nu știu, mă uit în cadru să văd dacă vi stric. Să nu se întâmple așa ceva. Bun. Scopul trebuie să facem 3 win-uri sau 4, nu știu, depinde. Și începem aici cu prima victimă. Construcțion, mă, urâtule. Aia arena. Și o să jucăm puțin de Rivals alături de voi și un videoclipul acesta este filmat la ora 2:07, adică l-am început. În momentul ăsta m-am uitat pe ceas și cred că o să fie pus pe ori mâine, voi o să-l vedeți mâine, adică nu știu, trebuie să mă uit la dată. Lol. Și vă rog frumos acolo, dați un like, un subscribe. Și sper să vă uitați la tot videoclipul, că mă chinui. N-am și eu posibilitatea să filmez în fiecare zi. Că eu asta mi-aș și dori, să filmez în fiecare zi, dar nu am cea mai mare posibilitate de a filma atâta. Că oricum trebuie să mă duc la școală și trebuie să și-l filmez, trebuie să... Am uitat la videoclipul cu GTA 5 și la videoclip și eu tantalo. La videoclipul ăla cu GTA am uitat să-mi pun comentariile. Să văd ce zice și voi, trebuie să mă uit cum să le activez. Acum o să joc, nu o să joc cel mai tryhard pentru că vorbesc și dacă nu vorbesc mă bag tryhard și după aceea nu pot să mai vorbesc cu voi. Sau dumneavoastră dacă sunt oameni mult mai mari. De, nu știu, 16 ani. Adică stai așa că m-am dus prea rău. Mă, că l-am bătut și eu odată. Videoclipul acesta o să fie destinat copiilor, cât mine. Adică să se uite, pentru că îmi dea și un like acolo. Să-mi dea un like, un subscribe. Să-mi dea un like, un subscribe acolo pentru a face și eu 100 de subscriberi. Vă rog frumos acolo, sau 50 măcar. Măcar m-ar ferici foarte mult. Aici m-am concentrat puțin de n-am mai vorbit. Aoleu. M-a bătut. Deci, prima rundă e los. Deci mai am 2 runde. Deci dacă mai pierd runda asta, am pierdut. Videoclipul o să fie oprit atunci. Deci dacă mai fac un win, ați să înțeles voi. Trebuie deschis și ăsta.
Fission. Hai, boss. Hai, boss. Dar nu tot ăsta, că după nu se mai pune. Hai tu, boss. Ca să știți, eu o să vă fac un test, un tutorial cum să conectați tastatura și mouse-ul la PS5. Care vrea, îmi dați în comentarii ca să pot ca să pot să știu dacă mai fac videoclipul ăla degeaba sau nu-l fac. Că dacă îl fac degeaba, nu e bine. Adică, nu e bine, e bine, dar nu se uită nimeni la el și dacă am acolo susținători, dacă am susținători mari acolo care îi place contentul meu, deci o să vă dau acolo contentul meu, contentul care este, nu știu, ca spre exemplu, Roblox. Sau, să știți de la mine, să știți de la mine, eu nu sunt cu brain-roți. De la mine, să știți, pentru că eu nu știu, eu am ceva cu brain-roți. Nu sunt eu genul de băiat care să fac, eu fac ce-mi place mie. Asta fac. O să mai fac gameplay-uri ca primul videoclip, dar o să-l fac mult mai calitativ. Acela, primul videoclip al meu cu Rivals, bă, nu știam să joc, că eram extrem de bot. Acum joc mult mai bine și o să mai fac gameplay-uri. Că, nu știu, mie îmi place mie ce-mi place mult mai mult la YouTube-ul acesta, că fac acolo ce-mi place. Filmez câte o oră, câte două. Dacă vreți să fac un live, dar o să-l fac eu nu știu când și să vorbim, o să discutăm acolo. Când o să am mult mai mulți adică prieteni am, dar ce vreau să zic, abonați. Deci, vă pup. Ce vreau să vă zic, la 150 de abonați, vă promit că o să fac face reveal, face reveal. O să pun o poză și acolo pe shorts. Vă salut și vă pup. Pa, pa!